că e, da, aici până de jos și cu plăcut. Aici de la nu pare nimic, absolut. Nu știu, nici n-ai luat de răspări de aici. Vezi? Ia un pic, ca că ai un volume mare, l-ai văzut, da? Bravo! Cornele, ce ne mai place televiziunea? Cornele, vezi că e o putură de dreapta. Cornele! Vezi că e o groapă mare, băi! Băi, e mare groapa, nu că e mare. Bună ziua! Ce faceți? Bine? Aici, dacă am proptit-o acolo...